Dar important să faci ce-ți place. Ce e un creator de conținut? Și ce facem noi? Cu nu foarte mult timp în urmă am fost la București, la Stream Your Dream. Fac vlogul ăsta, nu știu ce o să se întâmple, nu știu cum o să fie toată atmosfera acolo, câți oameni să întâlnesc. Cert este că oricum nu o să plec, nu știu, fără ceva de acolo. Adică o să plec cu probabil mai mulți prieteni, o să plec cu cunoștințe noi, cu oameni faini, noi cunoscuți, și dacă totul este să evolueze, să ducă în altă parte și să reușesc să colaborez cu unii vloggeri, poate chiar și mai mari sau și mai mici ca mine, cu atât mai bine, pentru că este genial, sincer, de-abia aștept. Un eveniment unde am cunoscut o grămadă de YouTuberi grozave, absolut fantastici, care depun o muncă extraordinară pentru a crea conținut pentru voi. Așa cum am zis și în video trecut, am participat la o grămadă de prezentări. Au fost clienți, precum Samsung, YouTube, au fost agenții de publicitate și cei 5 mari vloggeri, care fiecare a ținut o sesiune, o prezentare în care și-au explicat practic succesul pe care l-au avut pe YouTube și cum au reușit să ajungă în punctul în care sunt acum. Fiecare dintre cei 5 mari vloggeri, sau mă rog, trupe de vloggeri care au participat, cum ar fi George Buhnici, Andreea Bălăban, Radu Constantin, Maximilian Ioan și cei de la Noaptea Târziu, au avut o cabină. În cadrul programului de mentorat, noi vloggerii, ăștia mici, a trebuit să ne alegem câte un mentor, sau nu neapărat doar unul, puteam să alegem mai mulți. Am avut foarte mare emoție. Eram pe cale să ajung într-un loc, să întâlnesc cu oameni pe care îi urmăresc, pe care îi admir. Un loc care urma posibil să-mi schimbe viața. Și alegerea asta funcționa într-un anume fel. Trebuia să te duci la cabina YouTuberului respectiv a mentorului pe care tu-l voiai și să faci un elevator pitch. Elevator pitch practic este modalitatea ta de a te vinde. Imaginează-ți că ești într-un lift cu mai mulți oameni, urci la un anumit etaj. Tu, până ajunge liftul la acel etaj, trebuie să te vinzi, să spui tuturor oamenilor din lift, mă rog, să-ți imaginezi toată treaba asta, să spui tuturor cine ești, ce faci, de ce ești bun la chestia aia și de ce meriți să fii în echipa respectivului YouTuber. Fiecare mentor, fiecare dintre cei 5 mari vloggeri a putut alege maxim 3 candidați, maxim 3 mentii sau ucenici, dacă vreți să-i spuneți așa, pe care să ia în programul ăsta de mentorat. Probabil deja vă puteți imagina că primul pe care l-am ales a fost George Buhnici. De ce? Este destul de evident. Tot canalul meu se învârte în jurul tehnologiei, fie că sunt unboxing-uri, review-uri, tips and tricks despre fotografii, video și toate chestiile genul ăsta care țin de tehnologie, deci este clar că George Buhnici era pe nișa mea, era în domeniul meu, avem atât de multe în comun. Dar, în același timp, Radu Constantin este un om absolut grozav, este un om autodidact, autodisciplinat, este un om care se bazează foarte mult pe domeniul ăsta cinematografiei, a regiei, cu idei spontane, idei foarte bune și o strategie incredibilă pe YouTube. Așa că cei doi pentru care eu am aplicat au fost Radu Constantin și George Buhnici. După ceva timp am primit o veste. Nu George Buhnici m-a acceptat, nu Radu Constantin, ci chiar amândoi. Ambii, și George Buhnici și Radu Constantin, m-au acceptat în echipele lor. Efectiv, am căzut în genunchi. Este un sentiment de nedescris, este un strop. De fapt, nu, un strop este puțin zis, e o găleată de fericire și, nu știu, doresc fiecare care se uită dintre voi ca măcar o dată să vedeți că munciți și munca voastră vă este apreciată și aveți șansa aia să prindeți ce este mai bun, să prindeți un avânt, să fiți recunoscuți. În urma chestiei astea, eu am fost pus să aleg ori George Buhnici, ori Radu Constantin. Și asta este totodată un mesaj pentru Radu Constantin. Chiar dacă le-am cerut celor care mi-au scris să-ți transmită toată treaba asta, dacă te uiți la video ăsta, să știi că îți mulțumesc foarte, foarte mult. Este excelent, este fantastic faptul că te-ai gândit la mine, că mai ales că ai văzut potențial în mine, dar totodată cred că George Buhnici este mai mult pe nișa mea și cred că putem dezvolta probabil mult mai multe lucruri împreună. Așa că, Radu Constantin, îți mulțumesc, ești un om absolut grozav. La Stream Your Dream au venit niște companii care la un moment dat au scos la iveală niște informații despre cum ei își aleg special candidații, mă rog, youtuberii, influencerii pentru a promova anumite produse. Incredibil! Este o întreagă industrie în spate, un proces extraordinar de complex, cu o grămadă de statistici, date și informații, dar noi, într-un final, noi creatorii de conținut, trebuie să ne asigurăm că ce ajunge la voi este un content de calitate. Dar totul nu se termină aici. După ce am primit și veștile astea incredibile, cei de la Samsung mi-au oferit un Samsung Note 10 Plus și vor urma review-uri, vor urma unboxing în primul rând, vor urma postări de ale mele pe Instagram, voi folosi telefonul sau cine știe, cred că ar fi momentul să-mi dați un subscribe pe YouTube, să mă urmăriți pe Instagram pentru că vor veni multe alte videouri super interesante și la un moment dat o să revin cu informații, ce aflu, ce experimentez, ce trăiesc și cum ajungem să facem YouTube împreună. Fac asta împreună cu voi.
tot ce mi se întâmplă mie acum este datorită vouă, datorită celor care mă încurajează în continuare, datorită faptului că voi sunteți alături de mine și fiecare like în parte, fiecare comentariu, fiecare subscribe în plus este practic o bucurie extraordinară pentru mine. Urmează să se întâmple lucruri grozave. Nu uitați, dați un like, un share, un subscribe și de acum restul va urma.